Ce ziceți? A venit vara într-un final, nu-i așa? Eu așa sper, chiar dacă mai plouă, cel puțin în zona în care sunt eu, dar sunt ploi foarte plăcute. Mie îmi plac ploile de vară. Mă sperie într-adevăr tunetele și fulgerile, alea nu-mi plac deloc, dar ploaia în sine este foarte liniștitoare în perioada asta pentru mine. Un motiv pentru care, acum că a venit căldura, am zis să fac un scurt video despre anumite cărți pe care eu aș vrea să le citesc vara asta. Cred că doar 2 dintre ele sunt incluse, sau doar una. Da, cred că doar una am selectat din cele pe care le-am extras din TBR chart. Însă asta este. Eu știu clar că vreau să ajung și la alte cărți și nu cred că o să respect în totalitate acel TBR chart lună de lună. Evident, încerc să citesc ce am extras, tocmai pentru că vreau să ajung la cât mai multe cărți vechi din biblioteca mea. Aș vrea să încep mai întâi cu ce citesc acum. Lucinda Riley, Grădina de lavandă. Mai am aproximativ 100 de pagini din ea având 430. O iubesc. Asta este concluzia pe care o am. Îmi place enorm cartea asta, ficțiune istorică. Se desfășoară pe 2 planuri temporale, în timpul celui de-al doilea război mondial, 43-4, anii 44, din ce am observat până acum, și pe finalul anilor 90. Nu știu dacă o să intri și în 2000, dar în principiu este vorba de 1998 și 1999. Deci o lume care îmi sună și mie cunoscută. Deja pot să o recomand, dar voi face la final de iunie wrap-up al cărților pe care le-am citit în mai și iunie și atunci o să vorbesc mai mult despre ea. Bun, mai departe. La ce carte vreau să ajung? Grădina secretă de Frances. Am mai arătat-o, cred că am încercat la un moment dat să-i pronunț numele și am căutat cum se pronunță corect. Frances Hodgson Burnett. Știu că este o poveste pentru copii, face parte, colecția asta face parte și din biblioteca pentru copii a celor de la editura Litera, însă mie îmi place să citesc cărți pentru copii în continuare, chiar recent mi-am mai achiziționat una. Din ce știu eu despre cartea asta, o să pătrundem puțin într-o lume magică, iar mie îmi dă senzația de basm. Cred că o să mă tot auziți legându-mă de basme și nu-mi pare rău că fac asta. Cam în direcția aia sunt, pe lângă ficțiunea istorică, sunt și în direcția de caut cărți care îmi dau senzația de basm, tocmai pentru că am crescut cu ele și mi-au dezvoltat nu gustul, nu cred că e un cuvânt corect folosit, mi-au dezvoltat plăcerea de a citi. Da. Cred că, da, asta s-a întâmplat. Așa că chiar caut cărți care să mă ducă puțin în copilărie. O altă carte la care vreau să ajung, deși cred că merge mai degrabă toamna, este Slewfoot, este în engleză, Vrăjitoare. Știu că este o carte cu vrăjitoare, o tot văd recomandată de Emily. Am uitat cum se numește complet canalul ei, știu că este din Canada, de vreun an de zile sau cel puțin din toamna anului trecut. A citit-o și cineva drag mie, de la ea o am, a spus că este genială, că este foarte bună cartea, fiind vorba de vrăjitoare, văzând-o recomandată și de către Emily, pe care o plac foarte mult, primind recomandarea și de la persoana apropiată mie. Bine, motivul principal e că e vorba de vrăjitoare și mă atrage subiectul. Acum să văd și dacă o să-mi placă felul în care este scrisă și mai ales mine, oricât de mult mi-ar plăcea poveștile, oricât de mult mi-ar plăcea cărțile cu vrăjitoare, cu, nu știu, când văd așa ceva, pentru că sunt poze în cartea asta, mă sperii destul de tare și visez urât. Deci, el este Slewfoot.
Cred că vă prindeți despre cine e vorba. Cartea e în engleză și zice că acțiunea este plasată în colonial New England. Slewfoot is a tale of magic and mystery, of triumph and terror from acclaimed author and artist Brom. Deci este o poveste despre magie și mister, despre triumf și teroare de la așa zisul autor și artist Brom. Am înțeles că, da, toate aceste imagini din carte sunt ale sale, adică poate fi mai tare de asta. Un spirit antic, ancient, nu știu dacă e antic, se trezește într-o pădure întunecată. The wild folk call him father, slayer, protector. The wild folk, nu știu dacă se referă la wild folk, nu populație. Chiar nu știu să traduc cuvântul ăsta. Wild folk. Wild, evident, sălbăticie, se referă la... Și folk mă duce la popor. Deci probabil se referă la viețuitoarele din sălbăticie. Îl numesc tată, slayer, protector. Slayer. Deci am momente în care nu-mi vine traducerea în română în cap. Coloniștii îl numesc Slewfoot, demon, devil. Deci, știm clar despre ce e vorba, am lungit-o prea mult. Chiar dacă strigă toamnă, sunt foarte curioasă de ea. Și am primit-o, nu este a mea, trebuie să o dau înapoi, deci vreau să o citesc asta, curând. După care vreau să ajung și la Daisy Jones and the Six, de la Taylor Jenkins Reid. Am tot menționat cartea mea favorită de la ea, Cei 7 soți ai lui Evelyn Hugo. Știu că este un serial făcut de Prime, însă eu vreau să citesc cartea mai întâi. Dacă n-am cont pe Prime, poate la un moment dat o să-mi fac cont pe Prime, pentru că tot am văzut că sunt discuții despre Fourth Wing, a patra aripă, cum că de Prime o să fie difuzat serial, o să fie un serial, așa că nu cred că o să lipsesc de acolo. Am cont pe Netflix și pe Disney în momentul de față și cred că și HBO, dar HBO nu prea mai... Tot mă chinui să-l închid, că nu prea m-am mai uitat pe el, dar, mă rog, îl păstrez în continuare. Am înțeles că au băgat la Răscruce de Vânturi filmul din 2025, l-au băgat pe HBO și HBO Max. Chiar dacă l-am văzut de 2 ori, cu siguranță să mă uit și a 3 ori la el. În fine, da, Daisy Jones and the Six, Taylor Jenkins Reid, îmi place foarte mult cum scrie, dacă este scrisă la fel cum este scrisă și cartea mea preferată de la ea, cred că o să-mi placă foarte tare. Și ca să citesc puțin din sinopsis, nu o să-l citesc pe tot pentru că, din punctul meu de vedere, oferă cam multe detalii. Daisy este o tânără care descoperă viața de noapte din LA la sfârșitul anilor 60. Deja cred că o să-mi placă pentru că e americanilor 60 și care se strecoară pe ascuns în cluburile de pe Sunset Strip, se culcă cu starul rock și visează să cânte la whisky a go-go. Cred că sună palpitant. Cred că este cumva evident de ce vreau să citesc vara, o vară doar pentru noi. Pe ea am extras, o știu bine, și din TBR Jar, pe care l-am acolo, apropo. Și cred că este o poveste de dragoste, nu? Da, aventură de vară cu un actor celebru. Cred că am citit la momentul ăla sinopsisul, dar nu mai aduc aminte. Mie o vară doar pentru noi îmi sună poveste de dragoste, vară, copertă cu flori, minunat. Abia aștept să ajung la ea, sincer. Dacă nu fi chiar următoarea după grădina cu lavandă de lavandă, mereu uit. Grădina cu lavandă. Așa. Pe asta am primit-o cadou acum mulți ani. Nici nu mai știu câți ani sunt, dar 5 sunt sigur. Și de la o altă persoană dragă mie, care în continuare mi este apropiată și la care țin enorm. Biblioteca de la miezul nopții. Am observat acum pe Instagram, Bookstagram, că Matt, iertați-mi greșelile de pronunție. Eu încerc să pronunț cât mai corect sau să mă informez cum se pronunță, dar uitați că sunt situații în care nu știu și nici nu m-am informat. Se întâmplă tuturor. Am observat că a scos o carte nouă,
am observat că este foarte iubit. Eu n-am citit nimic de el până acum de Matt și cred că este cazul, nu? Și apropo, am văzut că este foarte îndrăgită cartea asta. Cred că mă duc și cumva în zona de bust și aici, nu? Adică cred că și aici e vorba de magie, nu? Eu așa zic. Magie, cărți. Ea... Nici nu știu dacă am arătat-o, cred că o să... Nu știu dacă am arătat-o, sincer. Mi-am mai cumpărat niște cărți între timp. Dar nu vreau să fac book-haul-uri în continuu, nu despre asta este canalul, deși am observat că majoritatea oamenilor sunt atrași de aceste book-haul-uri. Eu cumpăr cărți destul de des, însă nu vreau să pară că overconsumption foarte mult. Mie nu-mi plac cărțile în format fizic, da, am foarte multe pe care nu le-am citit, dar pe lângă pasiunea de le citi, am și pasiunea de le cumpăra. Trecem peste. Ce preț are un nume de Jodi Picoult, cred că e nume francez, și atunci nu se aude tâul. Din ce văd eu, ar fi o ficțiune istorică, cred. Și acțiunea este plasată în 1581, deci deja ne ducem în secolul XVI. Pe bune. Nu știu dacă am citit ceva chiar atât de îndepărtat. Nu, am mai citit. Nu, am citit sigur. Am citit în primul rând și în Femeile Wayward de Emilia Hart. Am avut acțiunea plasată pe 3 planuri temporale, deci sigur am citit. Dar nu cred că... sau... Nu-mi dau seama acum. Cred că este ultima ei carte, dacă nu mă înșel. Am auzit păreri foarte bune despre Jodi. Îmi pare rău că am cumpărat ultima ei carte, dacă într-adevăr este ultima. Văd că a fost publicată la Bookzone în 2025 și n-am mai văzut altceva ulterior. Probabil, dacă o să-mi placă, o să încerc să caut și cărțile ei mai vechi. Zice așa: în anul 1581, tânăra Emilia Bassano trăiește sub tutela unor aristocrați englezi. Lecțiile de limbi străine, istorie și scriere i-au dezvoltat un talent pentru povestire rar întâlnit. Însă, ca multe alte femei ale vremii, nu are voie să-și facă auzită vocea. Cred că este suficient și cred că se poate înțelege de ce am vrut-o, de ce am cumpărat-o. Ne ducem într-o direcție care mie îmi place foarte tare și deși vara aș tinde să citesc ceva mai ușor, uneori am nevoie să fiu și stimulată intelectual. Adică îmi doresc să mă duc în lumi despre care nu știu foarte multe. Și cred că lumile magice, fantasy și lumile din trecut, pe care nu am cum să le mai trăiesc, îmi creează cadrul necesar. Deci, ea este a 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6 carte la care vreau să ajung. Bineînțeles că sunt mai multe, dar a 7-a, din nou un titlu cu vară, Vara iubirii noastre, Carly Fortune. Eu am auzit de scriitoare tot de pe BookTube-ul internațional, dacă nu mă înșel, de la Jamie Fogg, tot din Canada este și ea, ca și Emily. Și cred că este prima ei carte, este poveste de dragoste. Asta este probabil genul de carte pe care l-aș recomanda tuturor vara. Pentru citit vara. S-ar putea să fie poveste de dragoste simpatică, să nu necesite foarte multă implicare. Nu vreau să zic așa, nu jignesc cărțile de genul ăsta pentru că îmi plac foarte mult. Foarte, foarte mult îmi plac. Cred că am avut o perioadă bună, ani buni, în care am citit doar romance și cărți de dragoste. Amanda Quick, dacă vă sună cunoscut, că nu-mi vine acum. Erau niște clasice când aveam eu 20 ceva de ani prin facultate și la ele mă duceam. Și Danielle Steel. Deci Amanda Quick și Danielle Steel, gata, mi-am adus aminte. Tinu aș fi citit cărțile lor și mai am 2 acum în bibliotecă, nu știu ce am făcut cu restul. Nu cred că m-aș mai întoarce neapărat acolo, dar, sincer, uneori parcă mi-e dor. Nu-mi plac coperțile, în schimb. Mi se pare că le fac prea, nu știu, parcă îmi plac mai mult coperțile de genul ăsta.
decât cele de atunci. Dacă vorbim de coperți cu oameni pe ele, pentru că majoritatea aveau într-adevăr oameni pe ele, femei sau femei singure. Deci am zis oameni pe ele și femei separat. Mă rog, voiam să spun că aveau cupluri, fie cupluri, bărbat-femeie, fie doar femei singure. Și asta zice așa: 6 verzi de iubire, o singură poveste emoționantă despre a doua șansă la dragoste. Percy, Sam petrec împreună 6 veri nesfârșite pe malul unui lac, departe de lume. Ei învață ce înseamnă prietenia și iubirea, dar și cât de dureroasă poate fi o greșeală. Deci o să avem și o intrigă interesantă, probabil, care o să ne țină cu sufletul la gură. Dacă o să-mi placă această carte și, dacă nu mă înșel, este romanul de debut și sper să fie așa, pentru că am căutat să mi le cumpăr în ordinea în care au fost scrise, tocmai pentru că știu că are mai multe și știu că toate cumva sunt în același stil și sunt povești de dragoste, drăguțe. Vara iubirii noastre este primul ei roman, deci am cumpărat-o bine. Scrie pe ultima pagină a cărții. Chiar aștept, sunt tare curioasă de ea. Și ultima carte pe care am selectat-o, Zborul albinelor de Sofia Segovia. De ce am selectat-o? Realism magic. Am văzut aici pe, nu știu, chestia asta pe care, banner, habar n-am, nu știu cum să-l numesc, că este asemănată cu Marquez. Și zice, Segovia este recunoscută pentru realismul său magic, asemănător cu stilul unor mari scriitori precum Isabel Allende sau Gabriel García Márquez. În acest roman, albinele reflectă munca unei întregi generații, forța pământului și a oamenilor de rând, care fac ca totul să prospere și care au nevoie de o schimbare, de o adevărată revoluție. Care au nevoie de o schimbare, virgulă, de o adevărată revoluție. Și cred că am văzut-o lăudată la Dana, de la Citesc și Călătoresc. Da, sigur. Ea, cred că în acel video cu BookTag a menționat-o. Și ea știu că o iubește destul de tare. În rest, sinceră să fiu, pe BookTube-ul internațional, cel puțin de persoanele la care mă uit eu, nu am auzit, n-am văzut-o acolo, n-am văzut-o recomandată de nimeni. Nici pe Marquez nu l-am văzut pe nicăieri și nici pe Allende, cred. Sau poate am început eu să urmăresc persoanele respective mult mai târziu, comparativ cu anul apariției cărților respective și au vorbit despre ele în urmă. Cred că Emily ar iubi o carte de genul ăsta, sincer. Restul, nu știu ce să zic. Și cam astea au fost. După cum spuneam, sunt mult mai multe și oricum vreau să țin cont și de TBR, de TBR jar. Însă, printre ceea ce selectez de acolo, prin bilețele, vreau să parcurg și cărți care mă atrag pe mine direct, adică în funcție de starea pe care o am. De regulă așa mi-aleg ce să citesc, dacă simt că sunt foarte încărcată emoțional, nu mă duc către o carte grea, cum ar fi Zborul albinelor, mie mi se pare o carte grea. Dacă simt că sunt relaxată, atunci mă duc către Zborul albinelor și dar prefer de multe ori să citesc în funcție de starea pe care o am, de aia nu m-am apucat să citesc cărțile pe care le-am selectat prin bilețele în ordinea în care le-am selectat. Nu, pur și simplu m-am uitat, am selectat-o pe aia, dar am chef să citesc acum. Am mers pe cartea care m-a atras în momentul ăla. Cam asta a fost de data asta. Ne revedem duminica viitoare, cred că așa o să rămână programul de acum încolo, o să postez duminica. Ora încă nu am reușit să o fixez, dar o voi fixa și pe ea la un moment dat. Da. Și o duminică frumoasă să aveți, chiar dacă voi o să vedeți ceva mai târziu videoul ăsta, după amiază sau seară. Depinde cum reușesc să îl editez și dacă nu mai am probleme la editare. Acum chiar zic pa, pe bune. Pa! Săptămână ușoară. Ok? Și acum trebuie să le așez. Noroc!